Frăților, tocmai ce m-am trezit și astăzi vom începe școală, fiindcă am avut tocmai ce a fost ziua copilului și voi n-am făcut prea multe chestii decât am ieșit pe afară cu prietenii, mi-am luat un suc și mi-am cumpărat PC nou, vedeți, fraților? Deci înainte PC-ul meu nu prea avea mare chestie, adică era mai mult un laptop, fiindcă n-aveam multe. Adică înainte aveam un laptop și mi-am luat, tocmai și mi-am luat un calculator. Deci dacă sper că vă place, adică nu mă pot să dați note, că mai zic și hater și chestii. Și TV-ul ăsta aveam dinainte, nu e bine ce bine. Și aici avem aici e gestul meu, niște decoraje, așa, tablouri, nu știu, mi le-a pus mama, nu știu ce. Așa și să vedem ce ore avem azi, dacă a fost, ele a fost duminică, deci azi e luni. Azi avem română, mate, sport, dar hai să vă mai arăt și tot orarul, gen, marți avem română, engleză, apă, adică desen, mai arte, chestii din astea. Miercuri avem mate, religie, științe, joi avem română, mate, muzică și vineri avem educație civică, engleză și joc și mișcare. O să punem orarul la înapoi și să mergem, că văd că tata deja s-a băgat la muncă în caz de nu știați și 100% nu știați, că de-abia e primul clip și nu știu ce. Tata lucrează de acasă pe calculator și chestii de astea, cum are cu munca, cu chestii, nu știu ce să zic, hai să-l salutăm și pe el. Bună dimineața, tata, ce faci aici cu munca? Bună, fiule, uite, munceam și eu aici, că am de făcut niște dosare pentru muncă. Vezi că maică-ta e jos cu Andrei. Distracție plăcută la școală, da? Adică, face niște dosare, niște chestii, dosare, mamă, oare ce o face cu asta? Nu știu. Oricum, hai să ne ducem și noi jos. Să vedem ce face Andrei. Ăsta e prostul de frate meu în caz de nu știați. Andrei, ești bun. Ce faci, mama? Bună dimineața, că te întreabă, nu știu ce. Bună dimineața, copii, n-am timp de vorbit, că trebuie să mă apuc de câte mama n-are job ca gen tata, câștigă vreo 6.000 de lei din ce face el pe lună. V-am lăsat aici 3 diamante pentru fiecare să vă luați ceva de la magazin. Sper să nu mai aud de la profesoare că iar v-ați luat la bătaie în timpul lor, că o să încurcați. Deci asta pe scurt, prostul de frate mi-a luat o notă mică acum mai mult timp și s-a supărat pe mine că eu îl atingeam și greșeal când scrie, ca să înțelegi tu. Oricum, n-are treabă, el nu contează. Cam atâta s-a întâmplat și după ne-am luat la bătaie că el pro și s-a supărat. Apropo, vezi că am primit un mesaj și la profesoră și azi veți da un test la mate, să zic. Bă, cum adică? Bă, deci mama, deci stai așa, văd că a fost ziua copilului și ea ne dă test la mate. Mama, deci mă rupe testul la mate, da, deci cum mă gândesc la test la mate, Nu știu ce să zic, bun, hai să luăm astea 3 diamante. Bă, și, bă, frate, ăsta, ne vedem la școală, oricum că nu vreau să merg cu el. Așa, pe unde era Gin? Pe aici, cred că era mare chestie aici. Bun, hai să vedem. Aici e teatru, să vă arăt și orașul. Orășel, sat mai mult, așa, mai mult comună. E la noi, bun, uitați și vânzătoare. Să-mi iau și eu. Bă, dar la magazin nu vreau multe chestii, așa că o să-mi iau și eu o Fanta. Bun, să văd. Aici avem, nu, aici e Sprite și Coca-Cola. Uite, aici o Fanta. Ok. Bună dimineața, dar am fost să tare, vreau și aici o Fanta. Cât? Bă. Cât e o Fanta? Bună, Radu, o Fanta e un diamant. Succes la școală, mersi, doamna. Bă, mamă, deci știu și eu să arăt. Bă, ce am, bă, solog? Ce și voi la muncă, haideți să... Bă, acum hai să mergem la școală, o zi normală. Asta e așa, scuze, nu e normal, avem test, mare test. După acest, mamă, deci mă uit pe alea și eu mereu că zici că... Da, nu prea mi-am luat eu carnetul așa, nu contează să lasă. Bun, văd că colegii mei deja a ajuns și Andrei, dacă i-am văzut în bicicleta lui, așa, să încercăm să parcăm în rând cu ei. Bă, dacă eram parcat în urmă, m-am așteptat la asta. Bă, uitați, mă, de ce sport și pe aici, bă, că suntem la țară în tot fel aici. Deci prima oră, stai să-mi pun și asta, deci prima oră avem română. Ok, unde... Aici e română. Hai să ne ducem acum în clasă.
Acolo e profesoara noastră și să mă prind și colegii, dacă tot suntem așa. Acolo, deci aici deja a ajuns fratele meu, după cum am spus. Aici e Andrei, fratele meu, Tudor, Alexandra și Eduard, cam ăștia sunt. Bună dimineața, colegi! Am de făcut un anunț. Azi vom da test la mate, destul de ușor. Mamă, deci când aud eu destul de ușor, în urechea mea, așa, în timpul meu se aude destul de greu, dacă ăsta să mă întrebați pe mine. Ca să văd nivelul la care ați ajuns. Băi, dacă stați să mă întrebați pe mine, la mate sunt destul de bun. Dar mai întâi avem română, deci scoateți caietele. Bun, deci caietele, deja am caietele de română, bun. Și hai să trecem la oră și, nu. Dar mai întâi hai să văd ce vrea întrebă, ce vrei. Da, e grav, Radu, e grav, da. Deci vorbește, el încă ia, bă, în primul rând, nu mai te gândi la test și în al doilea rând scoate caitul, că bă, gânule. Mi-e cam frică fie vorba între noi, bă, și mie mi-e un pic frică, dar nu mă gândesc dacă asta să mă întrebați pe mine. Rareș, mamă, o să iau 10. Unde e tu 10 dacă ești prostul clasic, gen? Chiar ieri mama mi-a zis că vom da test. Da, și dacă... Asta învăț... Bă, deci, mata ți-a zis că ieri dăm test. Și tu, ca deșteptul, nu ne anunță și pe noi. Bă, deci nu-l supăr, părăș. Mamă, să mor, vai de viața mea, o să mă omoare mama acasă. Bă, eu sunt de acord cu tine, dar... Na. Bă, sper că am învățat destul pentru un nou post, zic și eu la fel, deci na, hai să ne punem la ora de română și na, ne vedem în pauză. Ok, fraților, tocmai ce s-a sunat de pauză, așa că mă voi duce și eu că după cum vedeți, toți colegii mei s-au dus la cantină să mănânce. Bă, acum mă voi duce și eu, dar o să mai zic, nu. Și o să mă voi duce și eu acum la cantină, că n-am ce să fac altceva. Ok. Mai întâi trebuie să-mi las caietul de română. Mai întâi trebuie să-mi las caietul aici. Și o să le iau pe ăla de mate după ce termin de mâncat, că na. Așa, hai să-mi iau și o sucul, că o să vreau să... Bună ziua, bună dimineața, scuzați, bună dimineața cu domnul bucătar. Aș da și eu, dacă stați să mă întrebați pe mine, niște cartofi cu șnițelul. Uite, cartofi și șnițelul. Acum, Valea, următorul. Bro, dar ce ți-am făcut de-mi vorbește? Nu știu, aș bate joc de mine. Bă, deci omul meu... Bă, ăsta mi-a dat cartofi stricați la școală. Bă, ăsta e rău tău, deci nu-i dau nimic. Bă, omul... Deci, fratele, tocmai ce ăsta mi-a dat cartofi stricați cu rotten flash când i-am zis, bă, niște cartofi așa, mișto cu niște șniță. Bă, Andrei, tu ce zici? Da, eu n-am ce să zic despre el, decât că, bă, el vrei să zici că, bă, nu, că el e băiat. Decât că, bă, deci ce vorbești la feminin? Deci, dacă stați să vă întreb, deci știați, bă, că Andrei nu știe să, bă, omul meu când e na, ce să zic, bă, da, ciudat, doar ciudat, bă, na, ce să zic și eu. Bă, i-am comandat ciorbă cu căluș și mi-a dat apă. Na, ce să zic, el nu zice nimic și Eduard. Bă, frate, bă, vorbește mai încet că te aude ăla. Bă, frate, eu nu mai iau nimic de la asta, că e nesimțit rău, că mi-a dat spaghete. Bă, vorbește mai încet că ne aude. Bă, ți-am zis că nu. Domnul bucătar, în ceea ce pare, el vorbea despre un domn profesor, ceva, băi, nesimțitule, ți-am zis să nu vorbești așa de tare. Băi, nesimțitule, cum îți permiți să vorbești așa de mine? La directoare imediat. Eduard. Ți-am zis. Na, cred că s-a și terminat pauza, mă, după... Ha, mă, ce prost e ăsta. Sta să arunc și eu,
Neapărat trebuie la să cât de prost e. Mamă, să duce la directore, doar mamă cât de prost poate fi. Hai că mă duc eu înapoi în clasă și na. Continuăm orele, na. Eu i-am zis să vorbesc mai încet. Bun, fraților, tocmai ce a început ora de matematică și acum o să o întreb pe doamna profesoră când ne va da testul sau ce test. Bun, copii, v-am lăsat testele în bancă. Aveți 10 minute să le rezolvați, noroc. Când aud astea cu noroc. Nu contează să vedem dacă e testul sau ce. Na, hai să vedem dacă putem face ce. Deci test. Am eu încă n-am aruncat astea. Hai că le pun aici. Deci test. Hai să vedem și continuăm, mamă. Test. Matematică, nume Radu, că nume Radu. Așa, 1. 1 kilometru egal cu milimetri. Bun, 1 kilometru egal, cred că orice căpriște egal cu, stați un pic să șterg aici. Egal cu 1000 de, 1 kilometru egal cu 1000 de milimetri. Ok, calculează. 100 împărțit la 2 plus 10 ori 2 este 5, minus 25 plus 135 egal. Bun, deci o luăm cu început. Deci 100 împărțit la 2. Stai că avem... Stai și asta, că aici se încheie. Aici se încheie paranteza, nu contează. Deci 100 împărțit la 2 egal cu 50 plus... Deci plus 250 minus, nu vreau ca la școală să fac din trec paranteza, deci nu contează, minus 25 plus 135 e simplu 155 egal, egal cu, stați că nu știu unde am rămas, așa, 50 plus 250 egal cu 300 minus 150 minus 155 egal cu 300 minus 150. Ne-ar da 100. Deci 145. Eu zic că e corect 100 împărțit la 2 plus, da, e corect. Ok, dacă mama are 40 de ani, că mama are 40 de ani, iar eu am împlinit acum 2 ani 8 ani, iar tata avea 44 de ani acum 5 ani, câți ani are familia în total dacă sora, nu știu de ce scrie așa, va împlini în 3 ani 18... Păi nu, aici nu știu ce să zic. Bă, deci ce asta, că n-am înțeles, păi, deci de la început n-am înțeles și măcar ce scrie, cred că a fost și greșit. Nu, hai să trecem mai departe. 10 km pe oră prinde aproximativ un avion la decola. Ce întrebare e asta? De unde să știu câți kilometri prinde un avion la decolare aproximativ, bă, ce să zic, bă? Eu nu, deci abia am călătorit de 2 ori cu avionul. Nu știu, 100, nu știu, zic și eu 300. Nu mă, hai 150. Deci kilometri. Da, nu știu acolo, lasă, mai bine lasă. Lăsăm așa, am pus și eu ceva. 16 mere la un loc întăresc 14 kg. Asta e cu virgulă și eu n-am învățat la școală încă cu virgulă. Deci 40 de mere la un loc întăresc. Nici aici nu știu. O mașină consumă în 3 ore 70 de litri. Deci, de benzină. Deci, în 5 zile consumă... Dacă... Bă, eu n-am înțeles nimic din testul ăsta. Mamă, deci să mor. Gata, bă, s-a dus. Bă, Andrei, o să mor, nu știu de tine, nu cred că mama a fost și mai greu de tine. Poftiți, doamna profesoară, aici. Hai că aștept să se sune și până corectează doamna, nu mai am ce să zic. Dar hai, așteptăm să se sune și revenim atunci. Tocmai și profesoara a corectat testele, bă, și nu mai am nicio speranță. Bă, Andrei, mă duc să văd ce note am luat, frate, de atât de supărat și de dezamăgit cu kilometri pe oră, cu avioane, cu chestii, bă. Bun, copii, vreau să spun că sunt cam dezamăgită, dezamăgită de voi la notele astea. Asta le spunem. Andra 8, Eduard 1 absent, mamă, vai de viața lui Eduard. Rareș 4,
Tudor Rareș 6, Bobine Rareș, Tudor 4, Andrei 7 și momentul adevărului Radu 5! Mama. Cam astea sunt orele. Eu trebuie să plec, aveți o oră de sport. Da, eu efectiv nu știu dacă mai merg la ora de sport la ce. Da, nu mai contează, Andrei. Bine, bă, am luat 7. Prostule, te va omorâ mama acasă. În primul rând tu ești prost și în al doilea rând, nu știu, ce test ușor. Da, chiar. Păi, mamă, a fost ce mai ușor test. Rare și nu mai zice nimic și Andra. Bine că am luat 8. Chiar a fost un test greu, foarte greu, da. Ok, frate, eu mă duc direct acasă, nu am nimic, frate, na. O să mă duc acasă. Da, frate, nici nu știu ce să fac. Nici nu știu dacă să-i zic lui mama de notele pe care le-am luat. Ce notă am luat acum? Ce ziceți la comentarii? Să-i zic lui mama de note sau nu? Azi am de făcut o alegere foarte grea. Deci, după cum știți din celălalt episod, am luat 5 la matematică și m-am gândit, bă, oare să-i zic lui mama de nota mea? Bă, și m-am gândit să nu-i zic lui mama, adică nici nu măcar nu o să-i zic dacă am luat nici nu o să vreau să aduc vorba despre asta, că dacă mama va afla cumva despre nota mea pe care am luat-o la mate, va fi grav de mine. Deci, după cum vedeți, mama stă acolo, după cum vedeți, mă așteaptă. Andrei încă e în camera lui și tata e acolo, încă muncește. Deci, acum, mamă, eu sup acolo, de ce? Acum o să încercăm să ocolim cât mai tare ăsta obiectul. Sper că nu mă știe de nota mea, de test. Bună, mama, vezi că am venit și eu de la școală, ce faci? Salut, Radu, cum a fost azi la școală? A fost ok. Vezi că ți-am lăsat pe masă o supă să mănânci. Mulțumesc. Stai. Dar tu ce notă ai luat la testul de la mat? Păi, mama, la mate eu am luat 8. Bă, eu zic că e o notă destul de bună, gen 8, adică, da? Bă, eu mă duc să mănânc, mama. Și-a dat seama, bă. Bă, dar știi ce mă întreabă pe mine? Oare de ce nu i-a zis prost de Andrei? Oare de ce Andrei nu i-a zis de nota mea asta așa? Că știu că noi suntem cam așa, cam tâmpiți. Ia stai. Andrei, tu ce faci? Ce faci, frate? Bine, mai știi de nota ta? Mai știi ce nota ai luat azi la mate? Mamă. Deci îți păstrezi secretul. Gata, am scăpat cu basma curată. Doar dacă îmi dai 10 diamante. Ce zici de ofertă? Și apropo, nu negoci... Bine, frate, că îți dau 10 diamante. Mamă, e și prost. Las. Îl ține o minte toată viața. Uite, știam că am acolo 10 diamante. Îl ține o minte, bă, hai. Îi dau acum 10 diamante. Ia, frate, de aici, bă, să nu mai gata. Era să iau un diamant, nu contează. Și aici salut și pe tata să văd ce faceți înainte să mă duc la muncă. Bună, tata. Salut, puștule. Cum a fost azi la școală? Bă, azi a fost bine. Da, a fost bine, dar nu bine. Mă, aparent tata nu știe de nota pe care am luat-o, deci nu o să-i spun. Ok, o să mă bag și o să mănânc aici supa și na. Fraților, tocmai ce mă jucam aici pe calculator și am auzit cum aș fi primit vreun mesaj. Bă, o să mă duc acum să văd ce pune, adică așa, random, dintr-o dată. Oh, chiar am primit un mesaj. Mai să vedem de la cine? De la Rareș. Frate, poți veni la cafenea să vorbim și să te întreb ceva? Nu de alta, dar sunt cam plictisit. Bă, de ce nu, adică, da? Mă duc acum, dar stai să întreb părinții, adică hai că le întreb așa pe tata, că văd că e aici jos la TV. Tata, mă pot duce la cafenea să vorbesc cu prietenul meu Andrei? Băgurareș? Vorbeam de fratele meu. Ok, la 8 să te întorci, distrează-te. Mersi, tata, ok. Hai că ne ducem acum. Să mergem și o bicicletă de aici.
Bă, deja, acum când l-am pomenit Andrei, deja mi-am amintit că i-am dat 10 diamante lui ca să nu mă purască. Bă, cred că era mai scurt pe aici sau cred că pe aici ajungem oricum mai repede. Oricum, bă, într-o zi poate o să venim și la teatru aici, adică eu îi zic cinema, cu mai multe cinema, fie vorba între noi. Bun, hai să vedem unde e frățiorul meu. Mamă, bă. Bă, ce ciudat. Bă, what? Vreau să zic, bă, ce ciudat că sunt motociclete, mai bine zici biciclete. Bă, dar văd pe, de ce e bucătarul la școală? Bro, este 6. Bă, el nu trebuie să plece? Că din câte știu programul e pe la... Nu știu programul lui, dar trebuie să stea măcar pe la 2. Bă, uite, e ușa deschisă aici. Bă, what? Puteți să ne uităm să nu... Upsi, mă sper că n-a auzit. Bă! Dar ce caută la școală la ora asta? Ok, foarte ciudat, n-am... Mamă, sper că n-a auzit, am lăsat ușa deschisă așa cum am găsit-o. Bă, sper că nu m-a auzit, fie vorba între noi, Dana. Bă, hai să vedem dacă este... Uitați-l și pe Rare și la cafenea. Bă, hai să vedem ce vrea, că a zis că vrea să mă întrebe ceva. Și în asta că am plictisit-o, mă, să parcăm aici bicicleta. Și bă, Rare, ce vrei să mă întreb, că ai zis că vrei să mă întreb ceva. Și apropo, bă, frate, vezi că l-am văzut pe bucătar, era la școală la ora 6. Sal, frate, ce? Ok, asta e foarte ciudat, dar nu contează. Cum să nu conteze, băi, omul meu la 6 seara la școală și ție zice că nu contează. Bă, nu contează, bă. Te-am chemat ca să te întreb dacă în 7 zile poți veni la ziua mea. Fraționul meu, da, cât împlinești, bă, 11 sau cât. Nu contează, bă, frate, mama, dar... Bă, nu puteai să-mi trimiți mesaje, dar ai zis că ești plictisit. Na, nu contează, bă, noi vom mai sta aici la vrăgie și n-am ce să mai spun altceva. Fraților, tocmai ce cred că mai sunt efectiv vreo 2 minute și tu faci 8 seara, așa că îi voi zice lui Andrei că trebuie să mă duc cât mai repede acasă, că de nu cred că am încurcat-o cu tata. În fine. Bă, Andrei, dar... Vezi că eu trebuie să mă duc din păcate acasă, că au zis părinții mei că trebuie să mă întorc la 8. Bine, bă, te aștept la petrecere, dar stai, pot veni și eu să dorm la tine? Bă, dacă sunt părinții tăi de acord, da, sigur că poți, că ei mei 100% sunt. Na, uite, ne vedem data, da, te aștept la mine că zic dacă părinții mei sunt de acord și na. Bă, ăla-i bucătarul de la noi, de la școală? Bă, e efectiv el. Bă, nu știu dacă se vede bine de aici. Bă, ia stați un pic, bă, eu cred că visez, stai să trag o palmă. Stai că mi-a tras ca prostul cam tare. Bă, stai, bă, e noapte și nu prea văd. Bă, e fix, bă, ăsta ne spionează. Ok, foarte ciudat, fraților. Ok, o să-l întreb pe tata dacă poate veni astăzi Rareș la noi. Nu contează oricum, hai să ne ducem spre casă, bă. Bă, oare ce căuta, bă, omul ăla? Bă, ăla cumva e un stalker. Nu de alta, bă, dar ce căuta și atunci la Nu, știi ce-s prea multe întrebări. Nu contează, bă, hai să vedem toată lumea acasă, cum să vedem dacă îl putem, dacă tata acceptă și părinții în general, dacă acceptă să chem pe Rareș la noi. Bă, tata, poți să-l chemați pe Rareș la noi acasă să doarmă pe la mine? Da, sigur că poate, da, să nu stricați ceva pe la mine prin cameră, că altfel vom discuta noi amice. Mamă, deci când tata zice că vom discuta noi amice, asta înseamnă că pedepsit, nu știu cât timp, v-ați înțeles, bă, voi trimite acum mesajul, bă, ăsta că să mă joacă, bă, pe calculator, n-ai ce scrie, îi voi trimite acum mesajul amicul meu și asta e același mesaj de la Rareș de atunci, să ne vedem la canal. Îi voi trimite acum mesajul. Fraților, tocmai să stăm la mine în cameră și uitați-vă. Cine a venit la mine acasă, bă, Rareș, bă, ce faci, bă, hai, intră acasă, mai stai aici în ploaie. Frate, hai, ce faci, frate, hai să petrecem, că și ai mei m-au lăsat bine, bă, haba, intră. Cine?
Păi, iarăși bucătarul. Bă, ăsta mă spionează. Ăsta e un... Mamă, dacă... Bă, ce caută omul meu aici? Mamă, sper că nu m-a văzut. Bă, ce face ăsta aici? Bă, ăsta e cumva un stalker care mă urmărește peste tot? Ce să facem? Bine ați venit la Minecraft, viața la școală. Fraților, de-abia ce m-am trezit și după cum vedeți, domnul polițist e acolo și investigează cazul. Mamă, au venit și mașinile de poliție până la urmă. Cred că acolo și niște SWAT, dar nu le văd numele eu. Așa. Fiindcă, din câte știți din videoclipul recent, bucătarul este un stalker și trebuie să fim cât mai atent peste tot pe unde mergem. După cum vedeți, polițistul n-a reușit să prindă infractorii. Bună dimineața, mama, vezi că eu mă duc la școală. Bună, dragule, ok să fii cu minte. Hai că mă duc la școală, dar mai întâi să-l întreb pe domnul polițist ce face. Bună dimineața, domnul polițist. Bună dimineața, Radu. N-am timp de vorbit. Oh, am multă treabă, îl vom da în urmărire. Ai grijă la școală, poate fi periculos. Bă, îi dau dreptate, domnului polițist. Mamă, cum arată și mașinile astea. Bun, hai să ne luăm bicicleta. Dar mai întâi, hai să-mi iau așa niște bani de la mine, niște diamante de la mine din CS, ca să-mi iau și ceva de la magazin, că sincer n-am mai cumpărat de mult ceva de la magazin. Un pic. Perfect, 4 diamante mi ajung, va trebui să mai fac rost de bani. Nu contează oricum. Hai să luăm bicicleta, eu zic să-mi pun în bicicletă, să-mi pun în bicicletă banii până la magazin, sincer că poate cine știe ce se întâmplă. Deci cred că pe aici era magazinul din câte știu. Aici la market. Bă, nu e vânzat, ba da, uitați, stați un pic să parcă și eu, uite aici. Așa, bună dimineața, doamna vânzătoare, sper că m-ați auzit. Bun, deci acum vreau niște apă, că să nu mi se facă sete pe la școală și o felie de pepene. Aș vrea, cât fac în tot... Mi-am uitat banii, stați un pic în mine. Cât fac în total o felie de pepene și o apă. Stați un pic, mi-am uitat banii în motocicletă, în bicicletă, cum s-ar zice. Să vedem, poate mai rămâne și mie măcar 2 diamante din ce o să-mi cumpăr aici. Ceva. Cât fac în total? Bună, Radu, apă și o felie de pepene fac în total 3 diamante. Succes la școală. Bă, nu e mult că e o felie de pepene. Bun, hai să-i dăm și lui doamna aici. Nu i-am pus prea bine banii, doamna, sper să nu se supere. Bun, să-mi pun și eu aici chestiile, îmi pun înapoi diamantul aici. Bă, și eu de acum încolo zic să-mi parchez bicicleta în altfel, că uneori mai mi-o încurc și iau bicicleta altui copil. Uitați că acolo ține toată lumea bicicleta. Bă, și eu zic să mă pun aici. Și să țin minte. Bă, colegii mei au ajuns. Bă, dar bucătarul că n-a ajuns la școală. Ok, guys, asta e foarte ciudat. Bun, hai să vedem ce fac colegii mei. Bun, deci a ajuns și prostul de frate meu. Andra, Eduard, Rare și Tudor, aparent sunt toți în clasă. Bună dimineața, colegi. Acum o să mă pun în bancă, n-am chef să vorbesc cu nimeni, că deja sunt un pic traumatizat după ce s-a întâmplat asta și na, ne vedem după o oră. Fraților, tocmai ce s-a sunat și acum o să mă duc și eu să-mi iau ceva de la bucătar. Adică nu să-mi iau ceva, mă duc să văd, să inspectez locul acolo, fiindcă să văd și eu dacă a ajuns la școală. Am luat pauza de 5 minute, văd că colegii mei nu vor să plece. Bă, și să văd eu de ce bucătarul nu este la școală? Ok. Asta e ciudat, uite, ușa a rămas deschisă. Alo, e cineva? Bro, dar unde e bucătarul? Gen... What? Bro, nu mă duc să sun la poliție, what? Cineva a făcut o crimă
În bucătăria bucătarului, nu. Oare cine o fi, bă, poate chiar e bucătarul în sine. Oh my god, nu mă duc să sun la poliție chiar acum. Fraților, tocmai ce am sunat la poliție și după cum vedeți, toată lumea, toate polițiștii au ajuns aici. Domnul polițist, șeful este acolo, investigează cazul, aici e un SWAT. Toți colegii mei de la școală au plecat că o să ne dea liber, nu știu, cred că s-ar putea să zică și... Uiteți, nu e nimeni, cred că s-a dus un SWAT să le zică, dar eu vreau să vorbesc mai întâi cu domnul polițist. Mamă, că ne-au luat astea de aici. Bună dimineața, domnule polițist, sau bună ziua, că e de-abia, oricum nu contează. Cum ai cu cazul? Aparent situația s-a înrăutățit. Oh, well. Stai, am primit prin stație că a fost văzut acum 10 minute la teatru. Oh, păi putem să-l prindem? Da, stați că e acum 10 minute, nu se știe. Poate că încă e acolo. Ok, voi vorbi cu directoarea să dea liber că e mult prea periculos să mai rămânem la școală. Poți pleca acasă. Ok, deci după cum v-am spus, ne-a dat liber. Mă voi duce acasă să văd ce mai face și mama. Deci schema s-ar putea să meargă, deci mi-am lăsat bicicleta aici, dar cum ar fi acum să deschid aici și să fie mare mesaj de la mama să... Nu, ar putea să... What? Așa. What? Dar de ce am slowness? Ce ciudat. Stați un pic. Gata, nu mai am. Așa, bun. Pe aici parcă era casa, dar sunt mai nou un pic în oraș, adică... Nu sunt nou, adică... Na, nu contează. Bun. Toată lumea acasă, aparent, deci sunt foarte bucuros că toată lumea e în siguranță. What? Mama este iarăși aici. Bună, mama, cred că ai auzit și tu ce s-a întâmplat. Am venit și eu acasă, ne-a dat liber. Bună, dragule, mă duc în orașul mare să fac cumpărături. What? Asta e sigur? Am auzit la știi ce s-a întâmplat la școală. Îmi pare rău de tine. Mersi, mama. Dar am o veste bună. Aveți 3 zile de la școală pentru... Aveți liber 3 zile de la școală pentru investigație. Bine. Ți-am lăsat mâncare. Oh, uitați că mi-a lăsat mama mare cartofi aici. Ok, mama, distracție, nu știu, nu contează. Hai, du-te la cumpărături. Bă, și o să îmi savurez aici mâncări. Bă, stai așa. O să mai mănânc, bă, și te aștept să vii acasă, fiindcă știi ce-mi doresc eu? Deci eu vreau ca azi, fiindcă avem liber, să ne uităm toți în familie la un film, bă. Știi, zici asta și la toți, că eu n-am chef acum că vreau să mă duc să mă joc pe calculator. Bă, dar oare ce face, bă? Andrei. Ok, mama, distracție. Mamă, stai să văd ce facem și Andrei. Bă, sper să se bucure de cele 10 diamante, bă. Da, n-am ce să zic el pe calculator. O să mă bag și o să mă joc pe calculator, să o aștept pe mama, s-ar putea să vină și în 2 ore maxim, că na, ea se duce la... Cred că orașul mare la care se va duce ea este Bloxburg, este aici unul mai... Este unul mai îndepărtare, adică vreo 15 minute face acolo, că na. Mă voi pune și o să mă joc aici pe calculator și o să aștept pe mama să facem seara în familie la film. Fraților, deja se întunecă afară. Bro, au trecut vreo 7 ore și mama, după cum vedeți, nu este acasă. Băi, m-am gândit, bă, ce face atâta? Oricum, ea nu mi-a zis în cât timp ajunge, dar mi se pare ciudat că stă 7 ore. Adică trebuie maxim 2 ore să stea afară. După cum vedeți, uite, ne uităm stânga-dreapta, nu e nimeni, bă, și nu știu unde e mama, deci a dispărut de pe fața pământului, unde e? Auzi, Radu, dar când vine maică ta de la cumpărături? Că au trecut 7 ore și se întunecă. Bă, asta mă întreb și eu, fie vorba între noi. Hai că vreau mai repede la film. Le-am povestit și lor că s-au dus la nu știu ce oraș, că vom face seara în familie. Bă, dar după cum vedeți, nu e seara în familie fără mama, că nu e acasă. Ceea ce e foarte ciudat, deja mă îngrijorez că dacă nu vine în jumătate de oră, efectiv, eu o să sun la poliție, că deja e foarte, foarte ciudat. Fraților, deci nu știu ce să mai zic, deja mama n-a apărut, deci vreo 7 ore jumate, adică a trecut încă jumătate de oră de atunci. Bă, frate, deci acum o să mă duc direct în cameră să sun la...
What? Bă, e mama! Mama, ce faci? Unde-ai fost? Radu, lasă-mă să intru. Cumva vrei să zici criminal? Bă, mama, ce-i cu tine? Mama, intră mai repede în casă, hai. Bă, fraților, a venit mama e foarte ciudată, nu știu, e atât de speriată, nu știu, haide mama, mai repede în casă. Fraților, tocmai ce am chemat-o și pe mama în casă. Acum o să întrebăm, frate, ce ai făcut, mama, ce s-a întâmplat? Deci, acum că m-am mai calmat. Ok, era un timp cu un lanț de aur la gât și cu o comașă roșie cu puncte negre pe ea. Ne gândim la același lucru? Mama, deci acela era bucătarul de la noi de la școală. Și m-a fugărit până la gară când am coborât din tren pentru a ajunge la școală și a zis: mama, deci trebuie să chemăm poliția neapărat. Vei vedea tu în seara asta. Vei regreta că fiul tău se bagă unde nu-i fierbe oala. What? Cum ai că vei vedea tu în seara asta? Și te va omorî? What? Și aveam și un cuțit în mână. Ok, deci cred că ne gândim cu toții la bucătarul de la noi de la școală, dacă stăm să ne gândim. What? Ce să ne facem, fraților? Nu mai înțeleg nimic. Bă, dar oare ce are bucătarul cu noi? Adică noi cu ce am greșit de vrea să ne facă chestiile astea? Scrieți la comentarii. Bine ați venit la Minecraft, viața la școală. Eu nu știu ce să mai fac. Deja de vreo 5 minute sau nu știu de cât timp mama este răpită. Bă, și părinții nici măcar nu mi-au zis cum a fost răpită. Întâi îmi zici tu cum a fost? Ok, deci mai pe scurt. Mama s-a băgat la culcare după vreo 2 ore. Au început să se audă niște sunete. Ok. Mama nu a băgat de seamă. Credea că sunt niște animale, vântul, ceva de genul. Dar, după 5 minute, geamul de la ea din cameră s-a spart. Și atunci a acționat bucătarul. Oh my god, asta înseamnă că geamul de la ea e spart? Ia stați un pic să văd. Sau... na. Ia să vedem. Oh, mamă, oh my god, chiar este geamul spart. Ok, o să chemăm, asta nu contează oricum geamul, că o să chemăm noi niște reparatori. Bă, frate, dar ce ne facem cu mama? Tata, ce zici? Stați un pic. Geamul de la din care... da. Eu zic să te duci la da, să nu mă duc la domnul polițist. Ia stați un pic. Oricum trebuie deja să mă duc la școală. Mă duc și o să văd dacă am niște... am în bicicletă parcă niște bani. Din câte știu eu, uitați bicicleta aici, parcă aveam un diamant, da? Ok, hai să ne ducem la școală. Mai întâi vreau să-mi iau și ce vreau eu să-mi iau de data asta de la magazin, băutura aia no name, gen, care efectiv nu știu, este una așa mai dubioasă, gen, nu știu cum se numește, o băutură pe care n-am gustat-o niciodată. Da, să vă arăt, gen, nu știu dacă ați văzut-o sau ceva. Asta o fi, asta un pic să mă uit. Nu, asta e Sprite. Asta nu. Uite asta, Meeting Dew, nu știu cum se numește. Să o luăm, să o gustăm, să vedem cum este. Așa. Că bună dimineața, doamna, cât face un Meeting Dew din asta? Un Meeting Dew face în total un diamant. A 5-a oară, bă, nu-i puta 5-a oară. Uite astea în tortineta asta, bicicletă. Na, auzi trotineta aia ce. Poftim, doamna vânzătoare, că-s cam trâmbițat după ce s-a întâmplat aseară. Bun, adică să vedem, să gustăm și noi, să vedem cum e. Bă, e destul de bună dacă să mă întrebați pe mine. Adică gen un fel de Fanta cu... nu știu, e destul de... e un fel de Fanta. Uitați și pe domnul polițist. Domnul polițist, ce ne facem? Să știți că mama tocmai ce a fost răpită. Domnul polițist, nu știu ce să ne facem. Ziceți, voi aveți vreo idee? Ok, foarte nașpa. Eu am o idee. Am putea, ca să nu ne mai întâmple ceva, acasă la voi m-am gândit să angajez un paznic. Oh,
Bă, ce idee bună! O să caut pe un site sau caut pe cineva de la secția de poliție ca să se vadă oferte să fie paznici la voi acasă. Bă, eu zic că e destul de bună idee. Nu, dar am o idee. Puteți să fiți dumneavoastră ca paznic? Nu. Firan. Dar de ce? Din păcate nu pot. Eu sunt ocupat să caut indicii pentru caz. Sunt în criză de timp. Și dacă nu facem ceva cât mai rapid, nu vreau să mă gândesc ce s-ar întâmpla. Bă, da, știți ce mie e cel mai frică? Scrisoarea aia. Cum adică peste 24 de ore s-ar putea și eu să ajung acolo cu mama? Asta e destul de înfricoșător. Așa, domnul paznic, e acolo, bună dimineața, domnule paznic. Bun, acum să ne aducem și noi în clasă. Uite acolo, bucătărea să văd că deja a ajuns la școală. Bun, hai să-mi salut și eu colegii. Și să ne punem pe învățat din câte știu, stați un pic, acum am ora de română, dar nu mai mi-au caietul, că nu am piesă mai milia, că oricum am pus caietele aici în bancă, am caietele pe aici prin banca mea asta, că și casa nu mai stau să mă duc până la. Bună dimineața, doamna profesoară, ce facem azi? Copii, azi vom avea de învățat mult. De ce? Deoarece mâine dăm test la română. Mamă, hai la scris. Bă, da, după ce că suntem în criza asta, mai dăm și test. Mamă, cea mai mare combinație. Bă, gen bucătarul este... Bă, deci, ca să înțelegem, deci... Da, uite, dăm test la română. Deci, acum, când efectiv mama a fost răpită, dăm test. Atunci dăm test și morți, bă, Doamne, hai. Lasă, n-am ce să zic, hai că ne punem la oră și n-am ce să mai fac, că deja sunt destul de nervos. Fraților, sunt și aici la cantină cu prietenii mei. Mă voi duce acum să văd și eu ce să-mi ia și eu la bucătăreasă. Bună dimineața, doamna bucătăreasă, aș vrea și eu niște copanele de pui cu niște cartofi. Poftim mâncarea și, apropo, azi a venit un tip îmbrăcat în negru complet. What? Și mi-a zis că să îți dau această scrisoare. Ce scrisoare, what? Uite aici astea ale mele și aici scrisoare de la bucătar. Oh my god. Dar oare ce vrea bucătarul? Ia stați un pic. Stați, prieteni, stați. Am primit o scrisoare de la bucătar. Mi-a zis doamna profesoară astăzi. Ești următorul, Radul. Mamă, băieța, prietene, a zis că sunt următor. Ce înseamnă să mă răspească și pe mine? Oh my god. Andra, tu ce zici? E destul de horror. Ai grijă, Radul. Să mai vorbi. Atâta e de... Bă, tu-ți bagi eu, da, să vorbesc cu domnul. Da, ce... Deci vă dă nici nu-i pasă. Andrei, ce... Opa, ce bine arăța. Hopa, Andrei, ce... Lasă-mă, bă, Radule. Ce... Bă, tu ești prost, poate te răpești și pot... Mamă, ce prost ești. Și tu arăți bine, Andra. Opa, ce să împrietenesc ăștia. Ce faci, Tudor? Bă, Andrei, tu chiar ești prost. Lasă-l, bă, că e prost în naștere, Lasă-l, Radule, nu-l băga în seamă că își face gagico. Opa, da, mă, cu Andra. Bă, mie destul de frică fie vorba între noi. Dar auziți, vreți ca mai pe seară să mergem la cafenea să discutăm? Bă, e o idee destul de bună, chiar dacă e pe seară. Așa nu contează, bă, eu zic că e o idee destul de bună, Rareș. Da, Tudor, poate ne vin și noi... Stai, să văd ceva. Ok, perfect. Da, Tudor, poate ne vin și noi și ne vin niște idei bune ca să scăpăm de bucătari. Bă, eu sunt de acord cu Tudor. Bă, eu nu pot veni din păcate. De ce nu poți veni? Iau cine am familie. Ok, te cred, ok. Și nu o pot rata din păcate. Îmi pare rău de tine, dar na, e frumos, da. Oh, bună dimineața, doamna profesor, what? Oh, doamna profesoară, ce căutați aici? Copii, de azi încolo veți avea 3 zile liber, 3 zile bine, bă, gata, bă, hai că avem timp să ne facem chestii. Puteți pleca acasă.
Yes, hai să plecăm băieți. Da, ce mai am de zis? Îmi pare rău dacă sunteți triști că nu mai dăm Vai, am și uitat. Mamă, e sfârșitul lumii, mamă, ce trist sunt. Doamne, sunt atât de trist. Hai, prieteni, acasă. Vai, nu mai dăm testul. Ce trist sunt. Hai că trist dacă e. Bun, acum să ne ducem acasă, că nu mai avem ce să facem. Și mai pe seară poate mă duc și eu la acasă, la prieteni, cu prietenii mei. Bă, mă duc și eu acasă și n-am ce să mai fac. Bă, totuși, polițistul e încă acolo, n-am ce să mai vorbesc cu el. Acum hai să mâncăm și noi mâncarea de prânz, că nici acum nu mi-am mâncat-o. Bă, aparent nu e nimeni pe aici, mai mă știu dacă e bucătarul pe aici, ce m-a speriat domnul pasnic. Bă. Ok, mă duc și eu acasă și vedem mai pe seară cum o să vorbim cu prietenii mei. Bună dimineața, domnul polițist! Dar stați așa, aș vrea și eu să-l întreb ceva pe domnul polițist. Ia stați un pic. Domnule polițist, dar când a trebuit să vină paznicul ăla la mine? Bună, Radu, am auzit și eu că aveți liber. Pe bune, ok, nu știu de la cine ați auzit, nu contează. Ar trebui ca acum să fie acolo paznicul, nu știu, du-te și uită-te. Bă, acum să ne ducem să ne uităm să vedem unde e domnul pasnic. Stai să mă pun și o bicicletă și să mergem să vedem ce pas, dacă, cum e domnul pasnic, dacă e de treabă sau nu e de treabă. Hopa! Aparent a ajuns noul pasnic. Ok. Bună dimineața, tata. Bună, Radu, cum a fost la școală? A fost ok, ne-a dat liber 3 zile. Să știi că avem un pasnic. Aparent am văzut și eu, tata. Bună ziua, domnule pasnic. Bună, Radu, am o întrebare. De unde știe cum mă cheamă? Ok, poate i-a zis polițistul. Pot veni și eu cu prietenii tăi la cafenea? What? Bro, de unde știe că o să merg cu prietenii mei la cafenea? Să povestim despre situație și să vă păzesc. Nu știu, domnule paznic, stai să vorbesc cu fratele meu. What? Bro, ce? Cum adică? Ia stai să vorbesc un pic cu fratele meu. Bă, ce să faci, bă? Bă, ție nu ți se pare de treabă paznicul? Adică vrea să ne ajute la cafenea. Ești cam prost ca întrebări față de el, mamă, ce prost ești, bă, cum să... Bă, pot să-i zic, da, nu știu, poate i-a zis domnul polițist, dar nici, nu, o să zic, da, gen... Nu știu, o să zic, da, n-am ce să zic, bă, s-ar putea să se supere și prostul de frate, că gen la cât de prost e din naștere, bă, domnule pasnic, ok, hai că acceptăm, gen, dar... Da, să ne păziți, nu prea aș vrea să vorbiți și dumneavoastră cu prietenii mei, da? Foarte ciudat, nu știu de unde știa. Vreau să mă bag să mă uit la TV, stați un pic să urc la mine în cameră, că am și o TV și nu răsta acolo. Bun, aici la TV-ul meu, bă, și așteptăm seara să ne ducem, dar încă nu mă prind cum de domnul pasnic să știa efectiv când noi să mergem. Și am mai venit tot să zic că ești un prost, dar nimic. Bun, bă, hai să ne băgăm un pic. Aș vrea să mă uit un pic la TV, că n-am altceva ce să văd și aici să așteptăm seara, care s-ar putea să fie o seară destul de lungă, dacă stai să mă întrebați pe mine. Așa. Hai să vedem seara. Chiar o să fiu curios cum o să fie seara aceasta. Fraților, sunt efectiv pe grabă maximă. Efectiv am întârziat la cafenea și înainte să mă pun la TV am mai vorbit un pic cu tata și a zis că vrea și el să vină, că să vorbească. N-am avut ce să facă, când este pune în pasta lui tata, n-ai cum să mai scapi. Oricum, hai să ne ducem repede, că a zis că deja am întârziat toată lumea de la noi, zic că s-a plecat deja de 5 minute. Oh my god, hai să ne ducem repede la cafenea. Așa, acolo e vânzătoarea, încă nu cred că i s-a terminat tura. Mamă, stai că nu știu ce naiba fac. Uitați că încă este... Mamă, ce prost sunt. Uitați, încă este... Nu, e noapte, dar vreau să zic că e noapte, dar... de ce e o dubiță? What? Ce-i cu dubița asta? O să-l întreb pe domnul paznic, că eu cu prietenii mei n-avem această... o dubiță așa. Domnule pasnic, îmi puteți zice și mie ce cu dubița aia? Mâinile sus, toată lumea. What? Cum? Mâinile? De ce? De ce mâinile sus? Stați, că nu înțeleg.
Intrați în dubiță, mă. Bă, stai să ne calmăm. Nu scoateți pistolul. Care e problema, domnule tata? Domnule, eu zic să ne calmăm. Asta zic și eu, să nu intrăm în altele. Andrei? Radu, le fac pe mine de frică. Domnule, n-am de ce să intrăm, nu intrăm în dubiță, de ce nu? Fraților, mă doare atât de tare capul. What? Unde suntem? Fraților, de atunci de la cafenea, efectiv că vorbeam cu efectiv cu paznicul, că de ce să ne ducem în dubă, cred că a băgat ceva cu infecție în mine, bă, fratele, de-abia acum am trezit, mă doare extrem de tare capul. Bă, și ne-a băgat într-un subsol atât de ciudat. Mama, unde sunt? Andrei, mai întâi, stai. Radule, mi-e frică, mamă, și mie, mama. Doamne, iartă-mă, ce nebun, nu câtem că o să vă aducă și pe voi aici. Stați, mai avem o șansă. Ce șansă, mama, că nu mai e nimeni cine să ne poate salva. Aici nu sunt polițistul și Edward. Da, chiar! Stați, Edward de la cine și polițistul? Nu știu. Mamă, mai avem o șansă, nu pot să cred. Poate ne salvează ei. Dar nu știu ce să zic, tata. Să reușească să ne salveze. Mamă, taci cum arată, sunt oameni morți pe ăștia. Doamne, fraților. Cred că aici ne-ai spus și tu nu mai fi atât de pesimist. Tudor? Nu mai zice nimic și Andra, ce zici? Radu, în spate. Cum adică ce în spate? Domnule bucătar, ce căutați aici? Adică, nu știu. Uite câtă lume, mamă, acum stați un pic, nu cred că mai avem timp. În aproximativ 24 de ore veți muri cu toții. Mamă, dacă încercați să ieșiți, nu aveți cum, că e încuiat tot. Nu, trebuie să ieșim, nu. Mamă, trebuie să fie un... Stați un pic, scuze. Mamă, deci trebuie să ieșim neapărat. Mamă, nu, merge, nu. Frate, bă, what? Dar unde ne-a închis omul meu? Cred că suntem într-o casă, nu știu unde suntem. Oh my god, mă doare atât de care capul că nu mai pot reacționa. Nu aveți cum că atât. Mai rămâne Edward și polițistul, așa că mai aveți 30 de ore. Bine, mă, hai. E bine, e trist, mai de viața și de cumva. Mamă, dar nu știu ce să ne facem. Uitați că oamenii mi-e atât de frică. Hai să mai curățăm și noi de aici, că nu vreau să dorm pe sânge. Uitați, avem și pe patul. Mamă, nu știu ce să ne facem. Va reuși să ne salveze Edward și polițistul. Bine ați venit la Minecraft, viața la școală, sezonul 1, finalul. Fraților, efectiv sunt închis în subsolul ăsta de vreo 10 ore și cred că mai avem decât vreo 20 de ore de trec. Când zic asta cu voce tare, deja mi se pare îngrozitor în ce situație am ajuns. Am dormit și eu un pic, acum vreo 9 ore, cred că s-a făcut seara și de-aia m-a dormit așa, m-a țipit și un pic. Efectiv mă simt un pic nașpa aici mă simt un pic nașpa, cred că da, am și vocea asta, că gen de-abia m-am trezit și când credeam că efectiv că deja s-a terminat totul, gata, am sfârșit, gata, tot ghinionul s-a dus. Ce să vedeți, a mai venit și paznicul aici, adică ce gât ghinon să mai avem în viața asta, efectiv. O să vorbesc un pic cu domnul paznic să văd ce naiba vrea de a venit aici, că deja nu mai supăr viața. Efectiv, nu știu ce să mai zic. Dați prietenul un pic să vorbesc și eu ce vrea domnul paznic, ce vreți? Bun, am venit să vă anunț că mai aveți de trăit 20 de ore de trăit. Ok, asta mă așteptam și eu. Și că în vreo 30 de minute vom merge pe afară să vedeți pentru ultima dată natura. Oh my god, asta e... Oh my god. Asta e o șansă să scăpăm. Putem gen să fugim. Stai să vedem ce. Stai liniștiți că dacă vreți să țipați și să fugiți, vă anunț că vă voi băga o injecție cu sunat. Deci, degeaba. Nu voi până ajungem la locație. Ok, deci degeaba mi-a venit mie ideea, Andrei, tu ce ai de spus, chiar, bă, că ne scot de afară, n-am ce să zic. Oricum, cui pasă că ieșim afară dacă mărim în 20 de ore? Poate să fie ok, nu știu, poate o să reușim să scăpăm pe afară, dar nu cred că la asta are liniște armen. Andrei, lasă că e bine că
merge afară, sper să reușim cumva să scăpăm. Asta zic și eu, mama, tata, Doamne ajută, zice tata. Doamne ajută de Rareș. Sper să ieșim din toată încurcătura asta. Asta zic și eu așa, că nu mai închid suflet, că cred că să mai mă pun un pic la culcare, că n-am nimic pe aici decât... N-am nimic aici decât asta și colegii mei cu părinții, așa că ne mai pune un pic la culcare și așteptăm să ajungem la locație. Fraților, ațipisim și un pic și a venit iarăși unul pasnic. Cred că am dormit încă vreo jumătate de oră, cred că acum efectiv, cred că va trebui să mergem la locație. Domnule pasnic, ce trebuie să facem acum? Mergem la locație, de ce ați venit aici? Bun, gata cu somnul, acum ne vom duce la locație. Vom sta 30 de minute, ziceți, mersi că sunt de treabă. Stați, acum o să... Fraților, mă doare extrem de tare capul. Efectiv, pasnicul ne-a adus aici, într-un parc, nu știu unde suntem, într-un parc dintr-un oraș extrem de mare. Ok, deci noi suntem într-un oraș, după cum vedeți, cred că în curând o să se facă zi, dar e cam miezul nopții, așa. Uite că sunt aici cu toți prietenii mei. Mamă, deci mi-e atât de dor de casă când eram noi așa o viață normală. Hai să vedem ce vrea domnul paznic. Domnule paznic, mai aveți ceva de spus? Bun, acum suntem într-un parc. Ok, m-am prins deja. Înainte să vă plimbați pe aici, vreau să vă anunț că am un shotgun care vă omoare dintr-o bucată și un sniper. Mamă, nu pot să cred. Deci ne omoară ăștia, na. Deci mai bine nu. Deci nu v-aș recomanda să fugiți. Deci nu v-aș recomanda să... Mi-e cam frică mie, nu știu, bă, frate, nu știu ce să ne facem, oare avem vreo șansă? Apropo, nu aveți voie să ieșiți din parc. Ok, Andrei, mi-e frică și mie mi-e frică fie vorba de noi. Cred că astea să nu fie ultimele momente când ne vom vedea. Hai, nu mai fi atât de de negativ. Doamne, pesimistă. Nu mai fi atât de pesimistă, o scoze să mie. Doamne, mi-e așa de frică, sper să fie totul în negru. Băi, și bărba, nu mai fi atât de frică, chiar dacă și mie mi-e frică, dar nu mai vă fiți atât de frică, nu mai fiți atât de pesimiști, îmi fiți și voi mai. Ok, Rareș, băratule, să știi că ai fost cel mai bun prieten al meu. Apropo, cât ne țineți în parc? Apropo, da, cât ne țineți în parcul ăsta? Stai că scrie aici, cred. Uite că scrie aici. Vă voi ține 30 de minute, cam, mamă, deci noi avem de 3-24, deci ne ține decât 30 de minute, Tudor. Haideți să ne jucăm și noi vreo 30 de minute până ne va fi sfârșit. Bă, nu mai fiți hai, gata. De fapt, cred că și eu de acord cu ei. Andra, tu ce ai de zis? Înainte să ne jucăm, vreau să vă spun ceva. Vreau să-ți spun ție, Andrei, că te cam plac de la un timp. Oh my god! Deci mi s-a părut mie că e o chimie între ăștia trei. Bă, Andrei, oficial, cred că ți-ai făcut gagică, bă, haide. Hai să ne jucăm, cred că eu o să stau mai mult și eu o să vorbesc pe o bancă cu prietenii mei undeva, uite. Cred că o să vorbim aici, chiar dacă nu e o bancă. Da, și așteptăm ca ăsta, cum îl cheamă, paznicul să ne ducă înapoi. Fraților, am mai dormit și vreo, nu știu cum să zic, încă 10 ore, ceea ce înseamnă că sau vreo 9 ore, ceea ce înseamnă că în vreo oră s-ar putea să ne ducem. Eu nu mai am chef să vorbesc cu nimeni și nu se putea face și nimic nu se poate înrăutăți decât că a venit și bucătarul aici. Nu o să am chef să vorbesc cu nimeni, că sunt foarte trist și obosit. Așa că vom mai vorbi un pic cu ăștia și mă pun la somn să mă omorâți în somn. Deja nu mai pot să trăiesc în calvarul ăsta, domnule bucătar, ce... Vreau să vă spun că m-am plictisit până peste cap să vă tot țin aici. Vă mai dau de trăit încă vreo 10 minute, că deja nu mai am chef de voi. Oh, nu e bine. Retrag ce a spus, nu vreau să mă stați. Îi voi găsi eu pe ceilalți. Stați un pic. Nu, stați. Mai dați măcar o oră. Știi ce? Eu am altele de făcut. Așa că... Ultimele cuvinte! Domnule bucătar, nu!
Fraților, ce s-a întâmplat? A murit? Sunt în viață. What? Tata? What? Cine-i mort acolo? Vreau să vă spun că nu știam că ăsta o să fie ultimele cuvinte, că frățiorul Eduard a venit și dar văd că cineva e mort pe jos. Cred că tata l-a mort. Ce s-a întâmplat? Nu pot să cred că sunt viață. Tata, poți să-mi explici și mie ce se întâmplă când bate inima cu 10.000 km pe secundă? Polițist, prindeți-l, vrea să fugă. Termin. Cu cine vorbești, tata? Nu mă întrebați nimic. Povestim acasă cu toții despre situație. Repede sus la mașinile de poliție. Copii, vorbim acasă. Ce terminat? Ce polițist? Oh, what? Sunt sus acolo, bucătar cu poliție. L-au prins, stai. Cum adică tata termina? What? Cred că știu, cred că am o teorie. Domnule polițist, l-am prins? Ce s-a întâmplat? Mă, nenorocitule polițistul. Tot sus în mașină, Radu, o să ai o surpriză foarte plăcută despre tatăl tău. Aparent am prins bucătarul fix înainte când voia să fugă. Bă, nenorocitule, ce-ai de spus ea? Radu, vreau să spun pe final că vă voi prinde și mă voi răzbuna. Stai de aici că n-ai tot ce să faci. Bă, da, ce... Deci, cred că tata e polițist. Nu știu cum să... Cred că asta e singura teorie. A vorbit prin stație, cred, cu polițistul. Nu știu, eu mă pun direct aici. Mă pun și eu aici în mașină, bă, și abia aștept să văd ce surpriză plăcută. Fraților, sunt aici cu... A venit toată lumea aici să aflăm care-i treaba cu tata, adică cum de a avut armă la el să-l omoare pe pasnic. Efectiv, eu chiar nu înțeleg, sunt chiar foarte curios să aflăm care este treaba cu tata, că gen, eu fi vorba între noi, chiar sunt extrem de curios. Că mea și prietenii mei au venit și acum e timpul să aflăm adevărul. Prima dată m-am gândit că s-ar putea el să fie ceva partener, dar domnule polițist, dar nu știu, rămâne să vedem că dacă ar fi partener, ar fi incredibil, vă fi vorba. Mama, tu ce ai de spus? Copii, tatăl vostru are un lucru foarte important și trebuie să vă spună, ascultați-mă, mamă, ce important! Copii, aparent nu hai să vedem ce vrea să zică. Copii, aparent nu aveam cum să vă spun că trebuia să fie un secret. Mamă, ce atât de secret! Din păcate, acest secret nu a fost păstrat până la urmă, până la capăt, pentru că dacă nu muream. Adevărat. Așa că, eu de vreo 10 ani sunt, ce ești? Agent de poliție sub acoperire. Oh my god! Tata este polițist. Mamă, nu m-am așteptat la asta. Mamă, ce surpriză. Adică m-am așteptat un pic. Dar chiar nu credeam că e adevărat. Oh my god. Știu că e ceva surprinzător, dar trebuie să vă mai spun ceva. Ce? Nimeni nu trebuie să afle cine sunt. Eu, în afară de voi și soția mea. Înțeles, tata, mamă, nu m-am așteptat să zic asta. Andrei, bă, ce părere ai că tata este agent de poliție? Zi în momentul ăsta. Oh my god, Radu, ai auzit? Tata e agent de poliție. Nu mă așteptam la asta. De parcă eu m-am așteptat la asta. Oh my god, Andra. Iubi, bă. Aoleu, sunt foarte bucuroasă pentru tine. Eu nu pot. E mai tare asta decât tot. Chiar e incredibil și vă mulțumim mult că ne-ați salvat viața. În tata, chiar îți mulțumesc mult, Eduard. La asta chiar nu mă așteptam nici eu. Rareș, surprinzător, de acum încolo avem 2 persoane la care să apelăm dacă avem probleme. Polițistul și taică mi-o, dar na. Copii, am dat pe mama din greșeală. Nu știu ce să zic, chiar sunt uimit. Păi și eu sunt uimit și abia aștept să vedem dacă tata ne va lua într-un caz de poliție, dar sper să nu ne băgăm în chestii tari. Chiar nu mă așteptam la asta.
Fraților, și cam aici s-a terminat primul sezon din Minecraft Viața la școală. Sper că v-a plăcut, a fost un sezon ceva mai... primul sezon a fost ceva cu așa o impresie destul... A fost un sezon destul de interesant când am aflat că tata este efectiv agent. Eu chiar m-am așteptat la chestia asta. Sper că v-a plăcut, scuze dacă m-am mai bâlbâit uneori și chestii, că eu sunt la început cu YouTube-ul. Da, vă așteptăm la sezonul 2 care s-ar putea să apară în weekend sau acum nu știu în ce zi suntem în duminică, ce ar zice că s-ar putea ca următorul episod să ajungă să vină marți. Oricum, cred că episodul ăsta va fi postat pe seară, nu știu de ce am impresia asta. Da, ne vedem la următorul episod din sezonul 2, va apărea mâine sau chiar și azi, odată cu episodul ăsta. Filmul, sper că v-a plăcut, dacă mai vreți aceste clipuri și să continuăm cu această serie, v-aș ruga neapărat să apăsați butonașul de like și de subscribe ca să ne strângem cât mai mare această comunitate, să apăsăm cât mai multe clipuri și să devenim cât mai mari. Adică, gen, dacă mai vreți clipuri de genul, chiar mi-aș dori că eu muncesc de atâta timp, adică că eu aveam înainte multe clipuri între care n-au prins, acum văd că a prins destul de tare chestia asta, chiar da, chestiile astea cu Minecraft Viața la școală, chiar dacă n-am prins măcar peste 100 de abonați, peste 100 de vizionări, oricum n-am ce să zic, m-am lungit cam tare, hai să nu ne lungim și mai tare și ne vedem la un nou episod șoboscârțat cu Minecraft Viața la școală. Baftă!